Bună dimineața, doamnelor și domnilor, bine ne reîntâlnim în ultima parte a Dimineților cu Plus. Continuăm discuția cu Adrian Popovici, jurnalist la Cotidianul Independent Craiova. Mulțumim tare mult că ați rămas alături de noi. Mare plăcere, vă spun. Mă gândeam să discutăm așa în ultima parte despre o personalitate științifică importantă care poartă, mă rog, și-a dat numele unei universități din Cluj, Universitatea de Medicină și Farmacie. Vorbim aici de Iuliu Hațeganu, un cercetător important, un medic de renume, dar eram curioasă, ca să facem așa o trecere în revista vieții sale, cum a arătat primei ani din viața sa, primii ani, dar și cum s-a afirmat în cercetare, dar și în medicină. În primul rând, ceea ce a spus dumneavoastră, primii ani de viață, el provine dintr-o familie de preoți greco-catolici. A mai avut un frate, Emil Hațegane, un om care a suferit în temnița comunistă, dar o să discutăm pe parcurs. Fiind influențat de părinții săi, el a vrut să facă teologia. A fost coleg în primii ani, nu de teologie, ci de gimnaziu, cum se spunea pe atunci, cu cardinalul Iuliu Hosu, cardinalul care a suferit la rândul în temnița comunistă, însă destinul l-a făcut să se ocupe de științe, adică de științele biologice, de științele medicale, și iată, dacă Iuliu Hosu s-a dus în continuare spre teologie și a devenit marele martir, cardinalul Hosu, iată, Iulius Hațeganu urmează cursurile de medicină și va deveni primul rector al unei universități de medicină autentică, care îi poartă astăzi numele cu mândrie în Cluj-Napoca. Fratele său, Emil, urmează la fel mediile academice și devine la rândul lui rector pe drept. Ce se întâmplă? În 1919 s-a creat o revoltă la Universitatea Franz Josef, așa se numea Universitatea din Cluj, care reunea toate domeniile, și conducerea de atunci a universității a refuzat să depună jurământul față de noi conducători, față de Ferdinand și Regina Maria. Ori, iată că Hațeganu face acest pas și pune bazele medicinei autentice românești. Este un bun cercetător, este un foarte bun medic. Sigur, nu intru în istoria medicinei, dar ceea ce știu din punct de vedere istoric, el pune bazele cercetării medicale din România acelor vremuri. Am să vă spun și un episod anecdotic. Fratele lui Iulius Hațeganu, Emil Hațeganu, este arestat de comuniști în 1949 pentru că el aparținea de Partidul Național Țărănesc. Și în 1952 Stalin avea o problemă cu inima și a solicitat să fie operat. Și îi scrie o scrisoare lui Iulius Hațeganu și el îi răspunde un pic ironic, dar în sensul bun al cuvântului, și spune: nu, nu fac acest lucru deoarece fratele meu este în temnița comunistă. Da, i-a spus lui Stalin personal, i-a răspuns unei scrisori. Deja era rector, a fost primul rector al universității care îi poartă numele Universitatea de Medicină și Farmacie, care este titulatura. Chiar eram intrat pe site-ul acestei prestigioase universități. Și ceea ce a însemnat Iulius Hațeganu pentru medicina românească echivalează cu ceea ce a însemnat, eu știu, Nicolae Iorga pentru istoria românilor. Vă spuneam, nu am intrat în amănuntele cercetării medicului Hațeganu, ci am intrat în
viața lui, cum ați spus și dumneavoastră, tumultoasă, revenind la partea întâi a emisiunii, și familia Hațiganu a lăsat României și Transilvaniei o moștenire de care ar trebui să fie mândră această provincie românească. Cum a ajuns ca această universitate să poarte numele? Când s-a decis, de fapt, modificarea numelui? Eu, din ceea ce știu, prin anii 60, dacă nu mă înșel, pentru că universitatea a purtat numele prima dată când erau sub austrieci, clujenii, a purtat numele de Franz Josef, majoritatea, de fapt, universităților din Imperiul Austro-Ungar au purtat numele ultimului împărat și cu cea mai lungă domnie la 1848 până la 1916. Ulterior a fost Universitatea Ferdinand I și ulterior a căpătat numele de Julius Hațiganu. Ați menționat confruntarea, dacă putem numi așa, cu Stalin. Au fost repercusiuni? Nu au fost repercusiuni. Era să fie repercusiuni, numai că a contat foarte mult diplomația domnului dr. Hațiganu, cum a pus problema. Paradoxul face că amândoi frați, și Emil și Julius, au murit în același an, în 1959, într-o perioadă nefastă a României din punct de vedere politic. Dar iată că și atunci i-au fost recunoscuți. Emil Hațiganu a făcut parte din defunctul deja Partid Național Țărănesc, iar Julius Hațiganu a fost coleg cu cardinalul Hosu. Și această prietenie este unică. V-am spus, provenind Julius Hațiganu dintr-o familie de preoți greco-catolici, el ar fi vrut ca prin tradiție să urmeze teologia, numai că iată, destinele celor doi și a lui, și a cardinalului Hosu și a lui Julius Hațiganu s-au separat, dar au rămas prieteni și, și cardinalul Hosu a suferit în temnița comunistă și Emil Hațiganu a suferit în temnița comunistă. Iar Julius Hațiganu, iată, și-a ales acest destin medical. Știu că a pus bazele și istoriei medicinei, pentru că se face la facultatea de profil, nu am intrat în domeniu, am studiat în mare parte viața lui ca personalitate istorică, niciodată n-am să intru pe un alt teritoriu care nu mi-aparține. Facultatea, cât timp a fost sub conducerea sa, a găsit un progres, a rămas la fel, a întâmpinat un regres sau, datorită descoperirilor științifice și cercetării abundente pe care are acesta, a fost propulsată înainte? Haideți să vă spun, chiar și sub vremea austriecilor, medicina era la loc de frunte. Sigur, medicina nu s-a născut la Cluj, dar sub conducerea lui Julius Hațiganu, universitatea a făcut progrese remarcabile. Descoperirile științifice erau și atunci la cote maxime, au evoluat, sigur, sau bănuiesc, noi discipline s-au introdus în cursul sau în dinamica universității, pentru că am înțeles că există și tot în cadrul universității Julius Hațiganu din Cluj-Napoca există și facultate de medicină veterinară, facultate de stomatologie, există mai multe discipline clinice. Acum, ce m-ați întrebat dumneavoastră, n-a fost niciodată universitatea aceasta de UMF-uri sau UMF-urile din țară, n-au avut niciodată un regres, nici sub austrieci, nici sub orice regim vreți dumneavoastră să-i spunem, și ca dovadă este una dintre universitățile de top din țară și Cluj-Napoca se mândrește ca un oraș universitar, la fel ca și Iași, la fel ca și Bucureștiul, deci nu putem spune că
vreodată o universitate a avut un regres. Și din potrivă, universitatea înseamnă progres. Eu așa văd lucrurile. Cum arăta viața unui cercetător în perioada comunistă? Vă întreb pentru că Iuliu Hațegan era cercetător în perioada comunistă. Ce se întâmplă? Regimul comunist nu se lega de tine ca cercetător, indiferent că erai medic, că erai istoric, că erai geograf. Important că nu trebuia ca să spui ceva la adresa regimului. Regimul comunist de regulă îi lăsa în pace pe cercetători, atâta timp cât nu aveai obiecții la adresa sistemului în sine. Prin urmare, cercetările științifice au fost, știu, la cote maxime. Aduceți-vă aminte de Ana Aslan, care cu Gero Vitalu, deci nu a interzis comunismul. Din potrivă, veneau lideri comuniști care se tratau în România cu acea invenție, Gero Vitalu, care există și acum, patentul statului român. Prin urmare, nicio universitate nu a avut un moment de regres, ci putem spune de progres. Putea să comunice cu cercetători din alte state care nu erau considerate a fi cele mai prietenoase? Categoric, am să vă dau un exemplu. În 1975, când s-a pus bazele stației spațiale, iată, rușii și americanii și-au dat mâna. Deci în materie de cercetare științifică nu existau bariere. Nu existau, pentru că barierele erau pe motive ideologice, nu de cercetare științifică sau interdisciplinare. În niciun caz. Deci noi avem un tipar după care ne luăm, de exemplu, pe vremea respectivă nu se puteau face cercetări, nimic mai fals. Nu aveau mijloacele tehnologice pe care le avem noi astăzi, în secolul 21, dar aveau mijloace prin care puteau cerceta în existau laboratoare, se făceau, hai să spunem, disecții, ca să vorbim, se făceau, știu, studii clinice. Deci atâta timp cât nu aveai treabă cu regimul în sine sau nu comentai la adresa Partidului Unic, pentru că Partidul Comunist, nu cred că aveai vreo barieră în a te exprima științific. Reviste științifice erau... Te-ai să primești finanțări, de exemplu, dacă aveai nevoie pentru un proiect mai mare sau... Aici nu cunosc exact legea care era pe atunci în domeniul medicinei sau v-am spus, nu intru pe un teren care nu face parte din sfera mea de preocupări. Însă, da, probabil existau burse și atunci. Bănuiesc că atunci se obțineau prin statul român, deci nu existau burse gen Soros, gen alte, prin Uniunea Europeană, atunci nu puteam vorbi de aceste lucruri, însă nivelul academic a rămas în top și pe vremea comuniștilor și actualmente. Dar și fratele său, Emil Hațegan, nu a fost și el profesor? Am spus că a fost rector, el a fost de drept. A predat dreptul, tot la Cluj. E foarte interesant ca un avocat, dacă să zicem, ar ajunge să fie închis într-o închisoare comunistă. Dar vom discuta despre acest lucru cu altă ocazie. Mă înțelege că am ajuns la finalul Dimineților cu Plus. Vă mulțumesc foarte mult că ați mare plăcere. În continuare la TV Plus Regional putem să urmărim pasarea de sănătate, horoscop, Suceava într-un minut și alături de profesorul Petru Domegea, învață românește. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, o zi frumoasă, la revedere!